Tu lumea vine ta de la ore să mai și duce tu. Dar tu ești nesâmțit, dar nesâmțită rău. 2 luni să mă țin carantină în casă tu, 2 luni. 7 kg m-am îngrășat, 7. Tă mă mut de pe un scaun pe altul. Ba chită cu un soare, ba un de clisă, ba un de cărnați, ba un pumn de jumere. Pă linguța tu ce e bună tu, am avut rezervă pe 5 ai, tătă o am gătat în 2 luni. Dar trebuie să te dezinfectezi dimineața pe mânuri, gargară, pe dinți, pe grumaz câte un pahar două, că trebuie dezinfectat, că acolo îți place te-a băgat, pe grumaz, așa e. Nu, la miază seară, seara e 2-3 ori. Și anul ăsta nu știu ce prune s-a făcut. Îți dai seama cât și de scumpă pălinca tu pe la toamnă tu. Și mai scumpă ca o literă de mercur. Barurile tătile închise, restaurantele iară. O trebuie să fii un nănaș mare tu, anul ăsta tu, la vară, până iulie tu. Un târg l-a pus la hatos. Nănaș. De un an de zile mă pregătesc tu, de un an. Cumpărăți costum, trichimești, pantofi, curale. La femeie 3 rânduri de haine, la fată 2-3 rânduri de haine. Nu, s-o muta pe anul viitor, nu da. Nu e același lucru. Că anul viitor nu mai e moda la fel, trebuie alte haine. Ca chiar Franțul. Motor mi-a cumpărat tu. Motor e acolo de 2 luni, nu l-am pornit. Nici ușa nu pot deschide. Trebuie să trag cu tractorul, mă, să-l pornesc. Eu nu știu, mă, nu poți fi tu un virus de aceala normal, așa e cum e răceala asta, gripa, vine, stă 2-3 zile, se duce. Nu, 2 luni trebuie să stai tu. De-am înainte, de ai de când să vii, fii frumos, stai un pic, dai mâna cu 2-3 morți, duci 2-3 babe și te duci. Dar nu așa. Și nu plătăți năcăjiță de oameni de pe drum, chilești de ei. Du-te acolo în Parlamentul. Că acolo e cu cine te lupta. Ăștia au niște plămâni așa de sănătoși, mă, e capul meu. Tu știi cât bat din gură ăștia? Nu. Mergi acolo, păi, Meleșcanu, săracul, și cu Tăricianu, cu ăștia, moși ăștia, de așteaptă să te duci. Nu. Ăștia sunt foarte devotați tu. Ăștia se sacrifică pentru țară tu. Nu. Iliescu, săracul, e 3 săptămâni, tă cu capul pe fereastră. Nu vii. Nu. Fă bine ca trafusele și te duci după aceea, că fii atentă, că de descoperă românii ăștia un antivirus de așa sau ce vreau să facă, nici ca de analiză nu rămâne de tine tu. De cei mai buni le-a făcut virusuri și antivirusuri și de astea. E ca și-ți bagă și niște bacterii și ale din spital, eu zic să te duci, dar cu spor, că ne-am săturat am. Nu, tălpășița și cât acasă.